Edi! Lasă-l că se întoarce el. Ediță! Scoate-i Suzeta. De unde începem hacul? Și punem pe toți. La el? Da, la el. Dă telecomanda la mami, nu uita. Urme de pași pe jos. Hei! Cineva a fost aici. Văd un singur fel de urme. Dă-te să duc. Știm că doamna Murphy a trecut pe aici. Așadar, urmele acestea sunt ale ei, nu? Da, nu mai sunt alte urme. Deci nimeni nu a mai intrat în curte. Ăsta e primul indiciu. Exact. Nimeni nu a intrat în curte pentru a urmări hainele. Să căutăm și alte indicii. Oare ce fel de fete sunt astea? Sunt sigură că dacă am ști... Ia scrie-mi așa asta. Dar cât pot. Haide! Că te prind și pe tine și pe el. Vezi să nu cazi. Edi! Miroase a trandafiri. Uite. Ceapă. Nu știu a ce miroase. Nasul meu Ce vrei mama să scoți de acolo? Ce jucării mai scoate băiatul de acolo? Ei bine, Miroase tot de ciocolată. Ia să mergă. Așuse de... Hai, mă. Oh, nu. Să știi că habar mama ce miroase. Vezi să nu lovești. personajul mecat. Și știu cine e cel mai priceput din Nu mai faci așa ca să te lovești. Mersi! Știam asta. Ba, nu. Edi! Hei, așteptați-ne! Edi! Edice! Bună, copii! Salut, Bertley, ce faci? Mă relaxez și inspir mirosurile plăcute ale orașului, cum ar fi plăcinta cu papine a doamnei Alice. Doamna Ari, dar locuiește la 6 străzi distanță de aici. Daddy, uite. Uite pe viața Un asta. fermier tocmai a tăiat un pete Da, mă. ros. Oh, fermierul locuiește la câțiva kilometri departare. Iar e cel mai bun naș din Alandala. Edi! Înțeles că am Iubi! Avem Nu nevoie te de agața de ea! Spune ce fel de pete sunt astea dacă le miroși? Asta e maioneză. Hei! Și cea galbenă? Asta e un amândoi. Da. Dar suav și proaspăt îmbulțit cu miere. Wow, e uimitor! Ce face mami Alex acolo? Du-te și tu la el, repede, haide, du-te și joacă-te! Plăcinta aceea cu apine? Oare doamna Ricci nu are și niște înghețată? Hai eu dacă asta te vreau. Trebuie să vezi! Acum știm că nimeni nu a intrat în curte și hainele au maioneză și muștar pe ele. Ușuriel, ușuriel! Căutăm și alte indicii. Pa! Lasă să nu cadă! Ușor! Ușor, iubitele, mami! Am găsit niște salată și o felie de roșie. Eu am găsit niște brânză. Iar eu am niște salam. Iubi! Ia! Ce faci acolo? Mă, ce faci acolo? Nu-i așa? Bineînțeles că nu. Mă, ce faci acolo? Indiciu. Oh, Rudolf a scăpat harta. Sper să nu se rătăcească pe acolo pe sus. Să revenim la misterul nostru. Indiciile de până acum sunt pâine, salam, brânză, salată, roșii, maioneză și muștar. Un sandwich delicios. No? No? Hai, sui. Nu, Alex, nu! Edi, nu, mami, nu! Bună întrebare. Vă jucați pe jos ca să vă filmez. Nu?
E doar o bucată de prăjitură. Lasă-l, Alex, lasă. Chiar dacă a căzut din cer, e doar o prăjitură, nu o navetă spațială. Prăjiturile sunt mult mai bune decât navetele spațiale. Plouă cu mâncare! Oh, da. Ah, n-am mai auzit să plouă cu mâncare. Cazi, mă. Cazi, mă, piticule, nu ăsta la Dumnezeu. Să ne gândim. Poate mâncare din cer. Poate că și sandwich-ul acela a căzut din cer, direct pe haine.